Parchează boul. A parcat bine, dumneavoastră de ce părere sunteți? Eu zic că e destul de bine. Ok. Spuneam mai devreme că aceea este sala de sport, iar asta este ieșirea din sala de sport, iar ieșirea de unde este priveliștea, aia cea mai bine văzută și cea mai luminoasă, este ieșirea din spatele blocurilor S-uri, respectiv 3, 4, 5 și chiar 6, care este, uitați, colțul aici, colțul blocului SA6, dar a ieșit prostul, se îndreaptă spre casă sau se pare că e un prost, vine de la serviciu, muncește ca hamalul. Aici este România, nu alt loc. O să vedem ce mai fac proștii. Proștii vorbesc în continuare, probabil își bârfesc prietenii, scuipă semințe, râd. Cam asta se petrece în spatele unui bloc. La ora asta este aproape 23, fără câteva minute. Asta este cartierul Dacia, oraș Fleaș, o oră destul de târzie. Oamenii săraci care mai vin de pe la lucru, iar odraslele lor, uitați, stau, niște peze vechi, stau și pierd vremea. Uitați, un bou sperie o pisică, i-a zis câț. Nu putem observa, nu putem surprinde. V-am spus și vă repet, camera mea este destul de performată, are doar 2 megapixeli. Vă reamintesc. Acolo stau niște fraieri în blocul ăla, 2 dobitoci, nu știu cum se numește, dar oricum știu că sunt dobitoci. Uitați, mașina lui Ciocan a ajuns o epavă, după cum se vede din imagine. Aici, când eram copii, eu și prietenii mei ne jucam tenis cu mingea de picior, tenis de picior. Uitați, pătrățica 1, pătrățica 2, nu prea se observă despărțitura dintre terenuri, așa zisele terenuri, bineînțeles. Acolo mai undeva unde e taxiul lui Mocanu, cârpâncuri de la parter. Acolo era locul de amijat, pe aici în zona unde este parcată această mașină de culoare închisă, nu prea se poate observa exact ce culoare este, dar oricum pe aici în zona spuneam că erau niște boschiți, erau foarte înalți și la vremea aceea, când eram și noi destul de pitici, ne ascundeam perfect și era super, vă spun. Cred că fiecare dintre dumneavoastră care urmăriți filmulețul acesta știți ce înseamnă ascunsă. Și bineînțeles și mașini. În trecut erau niște garaje, superb, dar a venit primăria, dărâma pe toți. Ce să-i facem, umblăm cu șorticării, n-avem autorizații. Mai vine domn primar, ne mai și dărâmă cu oșmelia, nu? Dacă nu dai șpagă. Foarte frumos. Aici, de la etajul 5, imagini oferite în mod exclusiv pentru dumneavoastră, pentru spectatorii și telespectatorii acestui filmuleț. Uitați, o mașină, nu, sunt luminele, stâlpii de iluminat. Vă mulțumim că ați urmărit filmulețul nostru cu imagine de ansamblu, locul și proștii, dar nu sunt destul de importanți. La revedere, vă mai așteptăm!